Bună ziua tuturor și bine v-am găsit la vlogul de prezentare al fermei și la primul videoclip de pe acest canal. Vom începe pentru prima dată o prezentare în mare a halei, ce are o lungime de 10 metri și o lățime de 6 metri, cu 5 boxe de 2 metri jumate pe 2 metri jumate. Bun, acum aș vrea să vă prezint gurile de aerisire foarte importante în orice fermă, având două obloane mari ce se pot închide și deschide în funcție de nevoie, cu două plase simple pentru a nu intra insectele înăuntru, iar alte două guri mici de ventilație în partea de sus a fermei, în stânga și dreapta. Bun, apoi pe partea dreaptă avem cele 4 geamuri la număr, ce ne oferă o lumină foarte bună pe parcursul zilei. Acum că v-am prezentat hala în mare, cu ce am crezut eu că este important, vreau să vă arăt fiecare box în parte și o să începem cu aceasta din dreapta, care este boxa primei serii de porci, 6 la număr, 4 fete și 2 băieți, cu o vârstă de 7 săptămâni și 20 de kg aproximativ, ce de săptămâna viitoare vor fi disponibili spre vânzare. De câte putem observa, avem în fiecare boxă câte un lanț antistres și o sursă de fier. Un lanț simplu, sudat pe o tijă metalică, apoi introdus în stâlpul țarcurilor, cu o hrănitoare făcută dintr-o țeavă, cu 8 compartimente separate, fiind foarte utilă, în special la cei mici. Cam așa se prezintă un purceluș la 7 săptămâni, vaccinat, corespunzător, vitaminizat, furajat. Cum trecem de prima boxă, putem observa aici mămica primei serii de purceluși, ce este la a doua fătare, o purcea de pietran, foarte blândă cu purcelușii, dar și cu noi, neavând probleme în timpul gestației, la fătare sau după. Cam așa se prezintă la o săptămână după înțărcare, fără nici cea mai mică problemă. Și ea având la rândul ei lanțul antistres și din care își preia fierul. Cam așa arată și boxa în mare. Apoi, în cea de-a treia boxă, avem a doua serie de purceluși de pe acest an. Din păcate, 4 la număr, având o problemă cu mămica lor în timpul gestației și la fătare. Din păcate, ea nu mai este. Nu a avut nici lapte să-i crească, au fost crescuți la trocuță cu lapte din prima zi, lapte praf. 2 fete și 2 băieți, în vârstă de 6 săptămâni, cu o greutate aproximativă de 10 kg, aș spune, plus minus. Cam aceștia sunt. 2 trocuțe micuțe, speciale pentru ei, de mâncărică, și una de apă. Iar așa se prezintă boxa. Apoi în cea de-a 4-a boxă, care este făcută recent, din câte vedeți încă nu este finalizată, avem o viitoare mămică de pietran, ce este gestantă. Puțin mai gălăgioasă ea de fel, o grăsuță și o purcelușă foarte cu minte. Cam așa se prezintă și boxa. Exact ce v-am spus, sunt făcute noi și încă nu au fost terminate. Aici avem 2 purcelușe oprite pentru reproducție. Una de pietran, din ce se observă, din mămica de v-am arătat-o mai devreme, fiind din seria de anul trecut, la o greutate de 120 de kg. Cam așa arată. Iar aici avem o purcelușă de pietran în combinație cu marele alb, la fel oprită pentru reproducție.
Și cam aceasta este boxa în mare. La fel, sunt făcute noi. N-am apucat să le terminăm. Aici avem raftul cu anumite lucruri de care avem nevoie în fermă. Și partea de mâncare a purcelușilor. Imediat o să vă arăt. Huruială. Dar despre asta vom face un vlog separat. Și rumegușul pe care noi îl punem pe jos. Cam așa arată și în partea aceasta. Iar în cele din urmă, aici avem raftul cu anumite medicamente sau creme pentru purceluși, ce nu trebuie să se lipsească din absolut nicio fermă. La fel vom face un vlog separat și despre asta, în care să vă prezentăm, să zicem așa, strictul necesar de care aveți nevoie în fermă. Bun, și cam asta a fost vlogul de prezentare pe larg al fermei, ceea ce am crezut eu că este important să vă arăt. Dacă aveți alte idei sau curiozități, nu ezitați să le lăsați jos în comentarii, să lăsați un like și un subscribe canalului, m-ar ajuta foarte mult, iar noi o să ne revedem la următorul videoclip. V-am pupat!